Uh, o să ne jucăm stil Brin Rota și hai să intrăm. Altceva ce să facem? Altceva n-avem, nu prea avem ce. Nice. Poate mi se încarcă. Cocofantul elefant. Bun. Elefantul din prima oară. Să le altceva. Cocofantul elefantul. Ce propune? Așa, băia. Stați un pic. Ia, băi. Mamă, a intrat. Patru, intra frog. Intra frog, man. Intra frog, oh my god, a intrat, adică morți. Oh my god. Da, v-am zis chiar. Ok. Ia, bă, ce face o emoție? Bă, dai, bagă. Bă, fură cu fantul, bă. Băi, asta fură. Uite se duce, bă. Nu, oricum nu-i bun, nu las. Se gândește să-și o închidă. Frog. Hai. Îmi place că fură de la mine. Nu. Oricum am bazat valul. Nu-i dau voie, nu. Nu fura, băi. A zis. Da, deci sper că v-a plăcut. Deci cam am jucat acest episod și v-am pupat. Pa!